A început nebunia, se licitează. Aici avem și copii care au venit cu peștele la licitat. Ei descarcă marfa, o încarcă, o cară, spală hala. Ne-am luat o țeapă cu cele două turnuri. Pentru noi a fost o țeapă, am mers acolo, nu am găsit nimic în jur, a trebuit să o luăm pe jos până aici. Nu prea ne-am înțeles și ne-a adus, cred că un pui întreg sau... da. Mănânci cu o poftă și tot și la tine. Tu filmează. Nu vă dați seama cât este de bun. Cu musul ai gustat? Da, e extraordinar. Muncitorii depind de patroni ca de stăpân. Dacă îți ia pașaportul sau nu îți dă salariul la timp, îți e foarte greu să pleci sau să-l reclami. Aici este zona pe unde localnicii ajung mai puțin. Nici vă mai spun prețurile, că sunt exagerate. Ce surpriză, cred că 10 lei, da, made in România. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în Cuveit, dragi prieteni, mă aflu pentru prima dată în această țară. Am plecat din Siria, dacă nu ați văzut vlogurile, o să vă las linkurile în descriere pentru că acea serie chiar merită. Acum haideți să explorăm acest oraș, era să spun, pentru că este o țară mare cât un oraș, dar înainte de a face asta vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați de like, să vă lăsați părerile în comentarii și să ne dați un hype, pentru că ajută ca vlogul să ajungă la cât mai multă lume. Un stat mic în nordul peninsulei arabice, la capătul Golfului între Irak și Arabia Saudită, cu ieșire la mare spre Iran peste Golf. Aproape toată populația trăiește în zona metropolitană Cuveit City și de-a lungul coastei. Numele Cuveit vine din arabul Cut, fortăreață mică lângă apă, cam asta ar însemna. Cuveit este un oraș-stat la marginea deșertului, ultra bogat, ridicat pe banii petrolului, aproape invizibil pe harta turismului, iar acest parc, care se află chiar lângă hotelul nostru, arată incredibil, aș putea spune. Nu mă așteptam la asta în momentul în care am ales Cuveitul. L-am ales și pentru că ne aflam în zonă între țările pe care le vizităm în acest moment. Este mai mult o escală, dar am făcut foarte, foarte bine. Lux, opulență, oameni cu bani, curățenie, cel puțin în această zonă. Vedem până la sfârșitul vlogului dacă rămânem la aceeași părere. Și verdeață, multă verdeață. Chiar dacă ne aflăm la marginea deșertului. Am dat peste o cafenea aici în parc. Ne-am teleportat în altă lume, dragi prieteni. Asta dacă e să comparăm cu ce ați văzut până acum pe canal. Mă refer la ultimele 4-5 țări și suntem tot în Orientul Mijlociu. Prețurile, o să discutăm și despre ele. Aici avem o fântână de ciocolată. Ce frumusețe! Dacă am înțeles bine, avem un festival al cafelei. Da, festivalul cafelei, scrie mare la intrare. Avem și o dronă, o oglindă pentru poze, liniște, curățenie și opulență. Acestea sunt primele cuvinte care îmi vin în minte când mă uit în jurul meu. Primul contact cu această țară se rezumă în aceste 3 cuvinte. Mult înainte să apară petrolul, zona Cuveitului era locuită de mii de ani și era un punct de legătură important între Mesopotamia, zona Tigrului și Eufratului și restul Golfului. În secolul al VIII-lea apar aici triburi arabe care pun bazele a ceea ce se numea Sheikhdom of Cuveit, cred că așa se pronunță, iar familia Al-Sabah ajunge la conducere și rămâne dinastia care conduce țara și astăzi. Pe vremea aceea oamenii trăiau din comerț maritim, pescuit, perle, în special din perle, nu din petrol ca astăzi, petrol și zgârie nori. Dacă vă întrebați cum se menține totul verde în deșert, aveți aici răspunsul la întrebare. Sisteme de irigat peste tot, mii de kilometri de furtunuri pentru irigații. Parcul se numește Al-Shahid, este cel mai mare parc urban din Cuveit, construit pe vechiul Greenbelt, dintre orașul vechi și extinderea nouă. După cum bine vedeți, are alei lungi, un lac artificial, fântâni, grădini și o vedere directă spre zgârie norii din downtown.
Tot aici găsești și monumente dedicate martirilor și Constituției, plus muzeul despre istoria Kuveitului și război. La sfârșitul secolului XIX, în 1899, Kuveitul intră sub protecție britanică. Nu era o colonie clasică, dar britanicii controlau politica externă și apărarea, iar șeicul conducea în interior. După care, în anii 30 se descoperă petrolul, însă exporturile serioase încep abia din 1946, iar de acolo țara se transformă complet. Dintr-un mic emirat de negustori și pescari devine treptat un stat extrem de bogat. Haideți că am luat un taxi, pentru că și aici distanțele sunt mari între lucrurile pe care vrem să le vedem. Trebuie să mergem acolo la cele două turnuri. Parcă am fi în Dubai, oraș gândit doar pentru mașini. Nu doar pentru mașini, dar distanțele sunt foarte mari și sunt greu accesibile pe jos. Am ajuns și la celebrele turnuri. Sunt simbolul Kuveitului. 3 turnuri subțiri construite pe o limbă de pământ care intră în mare la marginea orașului Kuwait City. Au fost construite în anii 70, iar inaugurarea oficială a fost în 1979. Ideea era să arate lumii un Kuwait modern, nu doar un stat de deșert și petrol. Au undeva la 187 de metri înălțime și au 2 sfere. Jos era rezervorul de apă, sus găsim un restaurant, o cafenea, plus un observator. Se poate urca până acolo, nu doar pentru a mânca, ci și pentru a admira priveliștea. Turnul principal este acesta, cel cu 2 sfere, are 187 de metri, iar rezervorul 4500 de metri cub de apă. Foarte frumoase, trebuia să le vedem, un simbol al orașului. Taxiul până aici a costat undeva la 15 lei, nu foarte mult, nu a fost nici departe, 2 km, doar că m-am uitat pe hartă, pe traseu de acolo până aici mare lucru nu era de văzut. Această zonă este aerisită, lângă apă. Cred că o să facem o plimbare pe malul apei și o să mergem spre o piață celebră. Mă știți, nu am cum să ajung într-un oraș nou, într-o țară nouă, fără să văd și piața. Avem și 2 bărcuțe tip origami sau bărcuțe din hârtie, cum făceam și noi în copilărie. Foarte puțini turiști, câțiva din India și cam atât. Iar aici un fish market, piață de pește. De fapt este un supermarket, nu o să intrăm acum în supermarketuri. Văd un ponton foarte frumos acolo în față. Îți place orașul, Andreea? Ce părere ai? Da, îmi place super mult. E diferit, ne așteptam la altceva, dar suntem surprinși și într-un mod plăcut. Acolo avem toalete, pistă pentru biciclete, pistă de alergat. Oh, ce bine să nu te doară picioarele. Îmi place că nu e doar beton. În anul 1961, Kuveitul își declară oficial independența față de Marea Britanie și devine oficial statul Kuveit. Iar în 62 apare Constituția, în 63 se formează primul parlament. Mai târziu, în 81, Kuveitul devine membru fondator al Consiliului de Cooperare al Golfului, alături de celelalte monarhii bogate din regiune. Nu o să urcăm, vă spun sincer și motivul. Poluarea aici face ca vizibilitatea să nu fie bună, adică nu o să vedem mare lucru. O să discutăm ceva mai târziu și despre asta. Cred că să trebuiască să luăm un alt taxi pentru a ajunge din nou în oraș. Acum suntem la marginea orașului. Curățenie și aici, totul curat, ordine, mulți palmieri, spații verzi, un parc acvatic, plus un loc de joacă. M-am spus și în taxi, pe alocuri seamănă cu Dubaiul. Intrarea în țară a fost simplă, cel puțin pentru noi, nu au existat probleme, nu au fost întrebări, nici măcar hotel, nimic, nu ne-a întrebat nimic. Am avut viza ținută dinainte, online, cred că a costat $10, nu mai știu exact. A trebuit să o avem printată, pentru că îți spune ștampila pe acea foaie, îți ia amprentele, o poză și cam atât. Bine ați venit în Kuwait. Din nou plajă, nu este tocmai curată, aici plaja, cea liberă, acolo avem o plajă privată care arată foarte bine. Un lucru foarte interesant, cel puțin din informațiile pe care le-am găsit eu și sunt informații din surse oficiale, moneda lor, dinarul kuwaitian, este în 2025 cea mai puternică monedă din lume. Aproape de 3 ori mai puternică decât dolarul american, mai puternică decât lira sterlină și francul elvețian. Motivul principal, Kuveitul are rezerve
rezerve uriașe de petrol, un fond suveran imens, mult mai mulți bani decât oameni și o monedă ținută foarte stabil de Banca Centrală, legată de un coș de valute puternice, nu doar de dolar. Toate aceste lucruri fac ca moneda lor să fie una dintre cele mai puternice din lume. Am ajuns în port. Ne-am luat o țeapă cu cele două turnuri, dacă poate fi numită țeapă, acum depinde de fiecare. Pentru noi a fost o țeapă, am mers acolo, nu am găsit nimic în jur, a trebuit să o luăm pe jos până aici, pentru că toată strada de acolo până aici, în această zonă avem portul, o piață, toată zona până aici este în reparații, străzile se reasfaltează, taxiurile nu veneau acolo. Ce drept sunt doar 2 km, dar este foarte cald și sperăm că măcar piața să fie deschisă. Acum nici nu știu la ce să ne așteptăm. Arată mai mult la centru comercial. Acum dacă asta este piață, nu mai zic nimic. Nu e lume, nu e nimeni, e pustiu. Magazinele goale. Noi ne așteptam să găsim altceva. Suntem într-un mall. E un centru comercial, deși pe hartă scrie clar Suc. Partea bună e că avem răcoare, aer condiționat. Și trebuie să găsim și o piață de pește în această zonă. O piață de pește foarte interesantă, unde încă se fac licitații din informațiile pe care le am. Aici avem o chestie interesantă, dar pustiu. Este ora 13, să nu credeți că am venit prea târziu. Foarte frumoasă această zonă, plină cu bărci, iahturi. Acolo Sucul s-a dovedit a fi un centru comercial, magazine pustii. În față ar trebui să găsim piața de pește, unde au loc licitații și astăzi. Acum sperăm să fie într-adevăr o piață de pește, așa cum îmi imaginez eu, și nu un alt centru comercial. Haideți să vedem despre ce este vorba în această piață de pește. Da, arată piață, miroase a pește, legume, te lovește mirosul de pește. Nu știu dacă să prindem și licitații. Aici sunt domnii cu caietul care strâng banii, pește, rechini. Ideea e că nu miroase plăcut, dar peștele arată bine. Cred că aici au loc licitațiile, unde sunt coșurile cu pește. Cei mai vechi pe canal știți că am văzut în Taiwan, nu? Andreea, în Taiwan, o astfel de licitație. Hello. How are you? Fine. Mobile okay. Is now? This Mobile one? okay. Mobile okay. This one. Okay. Cu telefonul ai voie. Oricum în interior filmam cu telefonul, pentru că la cameră nu am zoom. Ce dexteritate are domnul, curățat creveți. Că așa arată piața, hala. Este foarte, foarte mare. În ciuda mirosului de pește, să știți că este un loc foarte curat. Nu știu să vă zic prețurile, pentru că nu înțeleg absolut nimic. Ele sunt scrise acolo, dar nu și pentru noi. Ce bine arată creveții. Avem și crab albastru, aici avem sepie, calamar, caracatiță. Aici, pe partea dreaptă, aveam bărcile care aduc peștele pe care l-ați văzut mai devreme în piață. Cred că după această chemare la rugăciune ar trebui să înceapă licitația, cel puțin așa am citit pe internet. Vedem, Shark Fish Market se numește. Piața centrală de pește din Kuwait, din oraș, este chiar pe malul mării. S-ar putea să vedem și rechini, dacă tot se numește Shark. Nu e doar o simplă piață de pește, este practic locul unde se face bursa, dacă vreți, bursa peștelui din Kuwait. Începe nebunia, se licitează. Fiecare încearcă să-și vândă coșul cu pește, cu creveți în cazul de față. S-a vândut și acesta. Nu știu să vă spun prețurile, pentru că nu înțeleg nimic. Arată foarte, foarte bine. Toată lumea încearcă să obțină cel mai bun preț, sau cel mai bun produs la cel mai bun preț. Sunt și domnii care controlează Ministerul Comerțului ca totul să se desfășoare ca la carte. Acum și eu încerc să-mi dau seama cum funcționează exact. Cam asta se licitează acum. Pește, raci. Aici avem și copii care au venit cu peștele la licitat. E o bătaie pe pește, în adevăratul sens al cuvântului. Poți să cumperi un pește, 2, 3, tot coșul, o ladă din aceasta. Și dați seama, aici sunt foarte mulți oameni care au restaurante, au afaceri. Acest lucru se întâmplă și la 5 dimineața, sunt 2 licitații pe zi. În fiecare zi, nu contează că este sărbătoare, licitația merge fără întrerupere la ora 5 dimineața și la ora 15, fix la ora 15 s-a dat startul.
Este foarte greu să mă apropii pentru a filma peștele, pentru că în față sunt oamenii care cumpără. Eu cred că sunt singurul care este doar în vizită aici. Ca în multe locuri din Kuwait și aici vezi același lucru. Munca grea este făcută exclusiv de muncitori veniți din India, Bangladesh, Pakistan, Filipine. Ei descarcă marfa, o încarcă, o cară, spală hala, iar seara o iau de la capăt. Când te uiți la ei, îți dai seama că în spatele luxului și al banilor din Golf e o armată de oameni invizibili care țin toată țara aceasta în picioare. De exemplu, domnul a fost licitat, a cumpărat 2 coșuri cu creveți și pune pe tarabă, îi vinde pe tarabă, așa că merită, licitația merită. Foarte mulți fac asta, priviți acolo câte pungi. Toate ajung pe tarabă. În această zonă peștele se curăță. Din câte am reușit să înțeleg, în momentul în care are loc licitația, după cum ați văzut, peștele se vinde mai mult în cantități mari, în aceste coșuri care au 10 kg, iar prețul pleacă de la 5 dinari și poate să ajungă la 150 în funcție de specie, în funcție de sezon, atât pentru peștele local cât și pentru cel importat. La creveți, prețul pleacă de la 18-20 de dinari și pot urca până la 60-65. O să vă pun în lei și euro pe ecran pentru a înțelege exact. Creveții jumbo sunt ceva mai scumpi, între 65 și 100. La somon și ton, să știți că lucrurile sunt puțin diferite. Foarte mulți care curăță pește și creveți în această zonă. Practic, mai devreme, înainte să înceapă licitația, aveau pește pe aceste tarabe. Acum peștele a dispărut și s-au apucat de curățat pentru cei ce au licitat. Cred că majoritatea au restaurante, pentru că nu poți să cumperi cantități atât de mari pentru casă. Vă spuneam că la ton și somonul este diferit, pentru că, vă dați seama, contează foarte mult calitatea peștelui, cât de proaspăt este. Din câte am văzut, în supermarket tonul este între 1,5 și 3 dinari. Acum, dacă un coș are 10 kg, ar trebui să înceapă licitația de la 15, dar depinde. Dacă tonul este foarte mare, poți să-l cumperi la bucată și nu-l mai pune în coș, e puțin diferit. E complicat pentru că nu înțeleg ce spun oamenii, nici nu pot să-i deranjez, pentru că fiecare vrea să vândă cât mai mult, cât mai repede. Cumpărătorii se înghesuie pentru că vor să obțină marfa cea mai bună, cea mai proaspătă, să arate bine. Sper că ați înțeles ceva din ce am filmat mai devreme. Din afară arată ca o clădire normală, în interior ați văzut și voi ce este. Uitându-te în jur, nu te-ai aștepta să vezi așa ceva aici. Sincer vă spun, mi-a plăcut mai mult licitația de pește cea din Taiwan, la care am asistat. Acolo, ce drept, am stat toată noaptea, am ajuns la miezul nopții și am stat până dimineața la 4. A fost mult mai interesant pentru că era diferit, era pe stradă. O să vă las linkul în descriere pentru a vedea vlogul, ca să înțelegeți, pentru cei pasionați. Acum va trebui să mergem într-o altă zonă. Am luat-o pe jos pentru că trebuie să facem un sfert de oră, aici se lucrează. Mai devreme am văzut un steag al Kuwaitului, iar de desubt scria că mulțumim aliaților. Dacă tot am vorbit de aliați, pe 2 august 1990, Irakul lui Saddam Hussein invadează Kuwaitul și ocupă țara pentru aproximativ 7 luni. Urmează ceea ce noi știm ca războiul din Golf. O coaliție internațională condusă de Statele Unite intervine și eliberează Kuwaitul în 1991, dar prețul este uriaș, infrastructura e făcută praf, câmpurile de petrol sunt incendiate, iar peste jumătate din populație, în special muncitorii străini și expații, fug din țară. După război, statul investește masiv în reconstrucție și în ciuda unor crize economice, cum ar fi căderea bursei din 82 sau perioadele cu prețuri mici la petrol, Kuwaitul reușește să rămână și astăzi unul dintre cele mai bogate state petroliere din lume. Suntem peste autostradă, pentru că vreau să traversăm. O țară mică,
liniștită, exact ce aveam nevoie după țările, după aglomerația, după haosul pe care l-ați văzut în țările trecute. Păcat că nu rămânem mai mult, avem o escală, un fel de escală de 3 zile aici. Ar fi trebuit să mai luăm o zi, așa ne relaxam, pentru că urmează un alt haos, o altă țară care o să ne solicite la maxim, iar de data aceasta acolo vom rămâne 2 săptămâni și jumătate, cred, până de Crăciun. În ajunul Crăciunului o să plecăm, dar nu vă spun încă, pentru că vreau să vedeți pe vlog. O să fie un șoc cultural. Cuveit este o monarhie constituțională, un emirat condus de familia Al Sabah. În vârf este emirul, șeful statului, care are puteri reale, dă decrete, numește guvernul și poate dizolva parlamentul. Guvernul de zi cu zi este condus de un prim-ministru, iar alături de el există și un parlament cu 50 de membri aleși, la care se adaugă miniștrii care sunt membri de drept. Ce este interesant e că de ani de zile relația dintre guvern și parlament a fost tensionată. Între 2006 și 2024 parlamentul a fost dizolvat de mai multe ori. De fiecare dată când tensiunile politice au scăpat de sub control, guvernul a fost dizolvat. Iar în mai 2024 emirul a mers mai departe și a suspendat parlamentul până la 4 ani sub pretextul unei reevaluări constituționale. Asta înseamnă că în momentul în care filmez eu, puterea este și mai concentrată în jurul emirului și al guvernului. Puterea nu este în mâna persoanelor alese să conducă. Cu cât merg mai mult pe aici, îmi dau seama că e frumos, este curat, îmi place, dar, nu știu, lasă senzația de oraș mort, oraș unde... Da, nu se întâmplă mai nimic, nu vezi oameni, sunt foarte puțini, cu toate că nu este foarte cald. Ai crede că da, pe aici e cald și oamenii sunt în interior, la aer condiționat. E bine, nu. Zona aceasta, da, zona aceasta arată foarte frumos pentru mine cel puțin. Știu că sunt persoane care preferă mai mult spațiile verzi. Mie îmi plac ambele zone. Să știți că de multe ori zonele unde sunt doar oameni cu bani, doar oameni bogați, sunt plictisitoare. Sincer vă spun. Nu cred că peste tot. Mă refer la tot ce am văzut eu până acum. În aproape 4 ani de călătorit, pe 20 ianuarie se fac 4 ani de când călătorim full-time. Peste tot pe unde am fost și am găsit zone locuite doar de oameni cu bani, parcă lipsește viața. Avem moschei peste tot și aici trebuie să ai o vestimentație adecvată, mai ales când vorbim de femei. Am ajuns într-un alt suc, o altă zonă pe vreau să o vizităm. Avem apă gratuită, același sistem ca în Egipt, ca în majoritatea țărilor din Orientul Mijlociu. Nu știu cât este de igienic și aici este curățenie, miroase a parfum, miroase a curat. Îmi place și această zonă. Și avem ceva mai multe persoane, că tot vorbeam mai devreme că orașul pare pustiu. Să știți că în momentul în care filmez, Cuveitul are în jur de 5 milioane de locuitori, iar aproape toți trăiesc aici, în oraș. Practic avem o țară aproape 100% urbană, concentrată în zona metropolitană. Interesant este faptul că nativii sunt minoritari la ei acasă. Aproximativ 30% din populație are cetățenie cuveitiană, adică aproximativ 1,5 milion. Restul de 70% sunt străini, muncitori sau expați veniți din peste 100 de țări. Cei mai mulți sunt asiatici non-arabi din India, Bangladesh, Pakistan, Filipine și alte țări din regiune, care reprezintă cam 40% din total, iar circa 27 sunt arabi veniți din Egipt, Siria, Iordania, Palestina, Irak și așa mai departe. Cam așa arată banilor. Sunt foarte frumoși. Un dinar din acesta cuveitian este în jur de 14 lei și ceva, 3 dolari, 2,70 euro, 2,80 euro pe acolo. Puternic. Haideți să mâncăm, că a venit domnul să ne pună pe masă. Eu o să-mi iau miel, iar tu, Andreea, nu știu, vedem. Gata, a venit mâncarea. Andreea e fericită, eu sunt fericit. Miroase bine, arată bine, cred că am luat decizia perfectă. Avem salată tabule, hummus, pui. Nu prea ne-am înțeles și ne-a adus, cred că un pui întreg sau... Da, mă gândeam că e un piept de pui, dar se pare că nu. Aici avem miel, îmi place foarte mult, arată bine, e ce trebuie.
Pâinea e fierbinte, abia scoasă din cuptor. Ne-a adus și salată, apă, mâncăm. O să vă spunem la final și prețul, pentru că știm așa cu aproximație. Mamă, ce bună e pâinea. Pâinea e ce trebuie. Fierbinte. Mamă, turte pe plită din acelea groase. Ultima masă din Orientul Mijlociu pentru moment. Mamă, ce arde. Doamne. Cred că e cel mai bun miel de până acum, din zona asta. În Orientul Mijlociu. Calitate. Toate astea mai rup pâine. Avem și salata. Cum e salata? Ai gustat? Da, super. Toate sunt extraordinare. Doamne ferește! Humus. Are un gust senzațional mâncarea în țară. Fii atent ce bun e. Mănânci cu poftă Mă, și da, stau ce și bun mă uit e. la tine. Ce filmează? Stai să gust și puiul. E multă mâncare. Mamă, ce arde. Luăm cu mâna, așa se ia aici. Doamne, și puiul e bun. Pui la grătar, condimentat. Ne-au adus și salată, dar Le-am spus. ce să mâncăm mai întâi? Aș vrea să încerc și puiul mai bine, dar arde. Nu vă dați seama cât este de bun. Nu vă dați seama. Mama mia. Humusul ai gustat? Da, e extraordinar. Nu? Cred că dacă ar fi să mai vizitez această țară, Doar pentru mâncare. doar pentru mâncare aș veni. Foarte mare preț pe calitate. Ai Exact. văzut? Pun preț pe calitate, curățenie, Prospețime. condimentele fac toată treaba. Carne de pui găsim peste tot, mâncăm peste tot, dar condimentele fac diferența. A fost gustoasă și mâncarea din Liban, dar aici este peste. E mai scump ce-i drept, dar foarte, foarte bun. Gata, nu a mai rămas nimic. Totul a fost delicios. Delicios e puțin spus. Să vedem și nota de plată. 8450. 8450. It's okay like this. 9. Nu e mult deloc. Am dat mai mult aseară. Și am mâncat bine și aseară, dar Nu se compară. 9 cu tot cu ce am lăsat, 25 de euro, 130 de lei, 128 de lei. Să-mi spuneți voi acum, e mult, nu e mult, cam așa arată. Mai avem 21, să vedem ce facem cu ei până mâine seara. Mai avem până mâine seara, că avem zborul mâine seara. Haideți la drum. Mesele sunt pline, arată bine. Thank you so much. Nu este mult deloc, adică la cât am mâncat și la cât de bună a fost mâncarea, n-a fost mult deloc. Așa. Care din ultima lună. Exact, da. Cea mai bună mâncare din ultima lună. Dacă o să veniți pe aici, nu ratați această piață. Piața Sucul se numește Mubarachia, dar noi suntem pe aici pe undeva. Pentru asta erau băncuțele. Cântă imnul, avem meci de fotbal acolo. Kuwait-Maroc, un meci important. S-a înserat și vreau să vedeți orașul și pe înserat, doar că trebuie să ieșim. Oamenii nu trag de tine în această zonă, e diferit față de alte locuri, în sensul în care să te atragă în magazin, să-ți ofere ceva. Au poate astăzi am prins noi o zi mai liniștită. Nu că ar fi un lucru negativ, dar dacă e să căutăm diferențe, cred că acesta ar fi unul dintre ele. Pe lângă curățenia de care v-am vorbit mai devreme. Seara lucrurile s-au schimbat, avem mai multe persoane. Bine, și zona este diferită, este și mai răcoare, ce-i drept. Chiar dacă nu era așa de cald mai devreme, adică astăzi nu a fost foarte cald, acum este mai răcoare, adică vântul acum e perfect pentru o plimbare. Mult mai plăcută vremea aici decât în Dubai. Oh, da, e mult mai plăcut față de Dubai când vine vorba de vreme, când vine vorba de mâncare, când vine vorba de curățenie. Cred că și Prețurile sunt mai de mari. oameni mai mari aici.
Da, aici. Plusuri și minusuri. Acum depinde de fiecare. Vă spuneam de economia acestei țări. Se învârte aproape total în jurul petrolului, cam jumătate din produsul intern brut și în jur de 90% din banii care intră la bugetul statului vin din sectorul petrolier. Țara are unele dintre cele mai mari rezerve de petrol din lume, iar PIB-ul pe cap de locuitor e printre cele mai mari de pe planetă. Cam așa arată o țară foarte bogată, cel puțin pe hârtie. Dar știți că acești bogați au nevoie de, nici nu știu cum să-i numesc, pentru că în această țară sunt foarte, foarte multe persoane care fac muncile grele, ca să nu folosesc alt termen. Fără ei, banii sunt inutili, din câte se pare, pentru că acești oameni nu pot funcționa. Foarte mulți papagali. Acolo avem, cred, ce frumusețe. Păcat că este ținută cum este ținută. Ca și în Dubai, cuveitienii au subvenții, joburi bine plătite în sectorul public, educație și sănătate la prețuri de nimic sau chiar gratuite. În schimb, expații trăiesc într-o altă lume. Unii muncitori sunt prost plătiți, locuiesc în câțiva metri pătrați, foarte mulți. Asta pentru a face economii, pentru a trimite cât mai mult în țară. A trebuit să ieșim, să plecăm de acolo pentru că se auzea muzica foarte tare. La polul opus avem și expați de top, angajați în companiile de petrol și finanțe, care câștigă salarii foarte mari, dar fără acele beneficii ale unui cetățean local. Kafala, un cuvânt, un termen destul de folosit aici, nu știu cât este de agreat, se referă la sistemul prin care muncitorii depind de patroni ca de stăpân, iar asta sună ciudat în 2025. Munca aici funcționează după un sistem numit kafala. Permisul tău de ședere depinde de patron. Dacă îți ia pașaportul sau nu îți dă salariul la timp, îți e foarte greu să pleci sau să-l reclami. Oficial se vorbește despre reforme. În realitate, mulți muncitori din Asia trăiesc la limită, cu frică să nu fie trimiși acasă noaptea. Aici este zona pe unde localnicii ajung mai puțin sau deloc. 2 dinari 50, o pereche de Adidas. 2 dinari sunt 30 de lei. Aici prețurile sunt mult mai mici, dar și calitatea lasă de dorit. Foarte multe persoane din India, din Pakistan. Nu cred că are rost să mai intrăm în acest bazar, pentru că este foarte, foarte aglomerat. Până o să ajungem la hotel, pentru că înainte de a încheia vlogul vreau să vedeți orașul de sus, iar de la hotelul nostru, de pe hotel, unde avem și piscină, se vede foarte, foarte frumos. În spatele meu avem autogara. Până ajungem acolo, vreau să discutăm puțin despre un subiect ceva mai sensibil în această zonă. Foarte mulți irakieni, chiar și o parte din cei cu care m-am întâlnit, susțin că britanicii au furat Kuveitul, că acesta a făcut parte din Irak, o temă destul de sensibilă în această parte a lumii. Și aici avem un tur foarte frumos. Hotelul nostru ar trebui să fie undeva pe acolo, așa că mergem pur și simplu la întâmplare. Nu avem internet, nu am cumpărat internet, nu avem cartelă cu internet în telefon, nimic. Mergem așa la întâmplare, ca să înțelegeți cât de mare este orașul. Ne descurcăm fără. Kuveitul a fost al nostru, ne-au furat britanicii pământul. Am auzit foarte des această frază în Irak. Ca să înțelegem de unde vine această idee, trebuie să ne întoarcem cu mult în urmă, pe vremea Imperiului Otoman. Atunci nici Irak, nici Kuveit nu existau ca state. Era un mare imperiu care controla această zonă. Kuveitul de astăzi era trecut pe hartă împreună cu regiunea Basra, porțiunea sudică a Irakului de astăzi. De aici pornește discuția. Irakienii spun, dacă era provincia Basra, atunci e pământ irakian. Doar că în realitate lucrurile au fost diferite, au stat cu totul și cu totul diferit. Chiar dacă apărea pe hartă în aceeași provincie cu Basra, Kuveitul era condus separat de familia Al-Sabah, care avea autonomie mare. Otomanii nu conduceau direct toate locurile de aici, lăsau triburile locale să se ocupe de treabă atât timp cât plăteau taxele și erau loiale Imperiului. Apoi vine momentul decisiv. În 1899, șeicul din Kuveit semnează cu britanicii un acord prin care Kuveitul
intră sub protecție britanică, separat de restul provinciei Basra, adică practic cuveitul e scos din jocul local și pus sub umbrela englezească, iar după primul război mondial, în momentul în care Imperiul Otoman se prăbușește, britanicii desenează granițele moderne ale Cuveitului de astăzi. Ceva mai târziu, în momentul în care Cuveitul își declară independența, în 61, Irakul spune, stai așa, că de fapt Cuveitul e al nostru și că britanicii l-au rupt din Irak. Cam acestea sunt frazele pe care le auzim astăzi de la unele persoane. Problema e că, din punct de vedere legal, Irakul modern nu a avut niciodată oficial Cuveitul. Erau împreună doar în cadrul Imperiului Otoman, unde nimeni nu vorbea despre statul Irak. Și acum vine partea interesantă despre care nu prea se vorbește. În 1963, după schimbarea regimului de la Bagdad, Irakul semnează un acord oficial prin care îi recunoaște independența Cuveitului și granița dintre cele două țări, așa că pe hârtie, în mod oficial, Irakul a acceptat Cuveitul ca stat separat. Foarte frumoasă această zonă. Am ajuns din nou în zona bogaților. Lucrurile se schimbă, au apărut spațiile verzi, au dispărut, dacă pot spune așa, imigranții din Asia de Sud-Est, din India. Haideți să vedem și un mall, centru comercial. Mergem la supermarket să vedem câteva prețuri, pentru că nu știu dacă sunteți interesați de îmbrăcăminte și astfel de lucruri. Noi nu avem de gând să facem cumpărături de aici, ne luăm de îmbrăcat. Să știți că sunt aproximativ 730.000 de oameni invizibili în această țară. Țara cu sute de mii de bone și menajere, în special din Asia și Africa. Vă dați seama, 730.000 de bone și menajere la o populație de aproximativ 5 milioane. 5 milioane cu străini, cu bone, cu menajere, cu toți muncitorii. Țară bogată, dar apă zero. Apă potabilă aproape de zero, pentru că ei nu au deloc apă dulce. Aproape tot ce curge la robinet vine din apa de mare desalinizată, un proces foarte scump și poluant. Și dacă tot veni vorba, acești oameni sunt printre cei mai mari poluatori pe cap de locuitor. Petrol ieftin, aer condiționat peste tot, trafic, desalinizare, toate aceste lucruri pun Cuveitul sus în topul emisiilor de CO2 pe cap de locuitor. Chiar dacă țara este mică, am găsit bere? Nu, n-am găsit bere. 0% alcool. Alcoolul este interzis, și acum vă așteptați. 7 lei, cu aproximație, o coroana fără alcool. Să vedem ce prețuri mai vedem. Apă de cocos, 363, 0,363. Aici avem apă minerală, ce surpriză, cred că 10 lei. Apa noastră, cea de toate zilele, da, made in România. Vedem și apă de la noi, nu doar Italia peste tot. Sunt curios dacă au și apă plată de la noi. Acest supermarket, să știți că este scump, da, au aici. Pentru copii, Fanta, 1,25 litri, 1,70 lei, 30 de cenți. N-are cum. Ok, prețul este pentru aceasta, jumătate de litru. 30 de cenți la jumătate de litru, acolo nu văd prețul. O cola micuță, 25 de cenți. Ce avem aici? Dolce Gusto, 30 de lei, 16 capsule, miere, 30 de lei, 340 de grame. Cam aceea este cea mai ieftină. Pasta de tomate organică, 1,35, 1,37, aproape 4 euro, 20 de lei. Măsline, 2 lei 100 de grame, castraveți murați, 2 lei 100 de grame, paste, pizza, o porție de mâncare 5, 70 de lei în supermarket. Foarte multe tipuri de mâncare gătită, pui cu orez, picăței cu orez, dovleac, cartofi, 7 lei 100 de grame. Aici avem somon, 20 de lei 100 de grame, 8 lei portocalele, clementinele, kilogramul, 2,5, ar veni 30, 45 de lei kilogramul de clementine, castane, 10 lei cu aproximație, mere, 16, 17 lei, 18 lei acestea roșii, fructul dragonului 45 de lei, 560 de grame, pepene 8 lei, 365 de grame, morcov 22 de lei kilogramul, același preț au și vinetele, conopita este mai ieftină, 14 lei, vinetele 14 lei, brânză din Italia, de formaj, Italia și Franța, nici vă mai spun prețurile că sunt exagerate pentru noi europenii, pentru că
că na, Italia este mai aproape de noi. Ideea e că am pierdut-o pe Andreea pe aici, printre rafturi. Ciocolată, 30 de lei, 28 de lei. Unele produse par exagerat de scumpe, altele așa și așa. Ferrero Rocher, 20 de lei. 22 de lei, spre exemplu. Acestea nu mi se par scumpe. Tot v-am zis, ne aflăm în una din cele mai bogate țări din lume, dar pentru o țară care se consideră a fi de top, salariile pleacă de la 200 de euro pe lună, așa că nu știu ce să zic. Într-adevăr, sunt salarii foarte mari în unele sectoare, pentru unele persoane, ca peste tot. Dar dacă e să ne uităm la cel mai mic salariu, care depășește cu puțin 200 de euro pe lună, 33 de lei, 260 de grame de somon. Am găsit pufuleți, 11 lei, 30 de grame. Concluziile le trageți voi în comentarii. Acum, Andreea spune că nu e scump deloc, 10 lei un șampon. Spuneai că au și oferte? Da, super multe oferte. Da? Ție nu ți se pare scump, nu? Poate anumite produse sunt mai scumpe ca la noi, dar au foarte multe oferte. Ceea ce la noi cam scârție. Ne-am luat și nuca de cocos. Abia aștept să mergem și să bem nuca de cocos din cocos, nu așa din cutie. Abia aștept, îmi este dor. Așa ceva nu am mai văzut. E înghețată. Eu nu, sincer nu aș vrea să o văd, că arată ca un Pui fript. pui, da, fript, ca un burger, să mănânc înghețată cu formă de burger. Nu. Adică, nu știu, pentru mine înghețata, Mango. bine, așa da, cu mangostin, Porum? nici cu porumb nu prea. Acum gusturile nu se discută. Partea aceasta arată cel mai bine. Produse organice, produse fără gluten, fără lactoză, vegane. Îmi place foarte mult acest supermarket. Ai de toate, pentru toate buzunarele și găsești multă mâncare sănătoasă. Cu toate acestea, oamenii de aici au o mare problemă cu obezitatea pentru că sunt fast food-uri peste tot. Cam așa se vede de la noi, de pe hotel. Foarte frumos, avem și piscină. Ce diferență, dragi prieteni, dacă în ultimile 2-3 țări, chiar țări vecine, aveam probleme cu electricitatea, oamenii erau pe generatoare și primeau curent cu porția. Aici avem din belșug, extrem de ciudată câteodată lumea în care trăim. Îmi spuneți cum vi s-a părut orașul, ce părere aveți despre această țară. E momentul să încheiem vlogul de astăzi. Urmează, după cum v-am spus ceva mai devreme, o nouă aventură, o nouă țară, unde vom rămâne aproximativ 2 săptămâni. Așa că vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă lăsați, ca de obicei, părerile în comentarii. Nu uitați de hype, pentru că ajută foarte mult, face ca vlogul să ajungă la cât mai multe persoane. Priveliște extraordinară. Dacă nu ne-am uitat pe hartă, am crede că suntem în Dubai. Vă mulțumesc foarte mult și până data viitoare eu vă spun numai bine!